Dragii mei, bun găsit la o nouă rețetă! Astăzi vom pregăti un tort foarte simplu, dar foarte delicios, din foi fragede cu miere și o cremă foarte fină de smântână acrișoară. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie și modul de preparare. Pentru foi avem nevoie de 120 de grame de miere de albine, aproximativ 450 de grame de făină cu 3 nule, 150 de grame de unt cu 82% grăsime, 3 ouă mari, 140 de grame de zahăr, o linguriță și jumătate de bicarbonat de sodiu și puțină sare. Pentru început vom pregăti foile cu miere. Punem zahărul, mierea de albine și untul rece tăiat cu bulețe într-un vas la baia de aburi. Încălzim la foc mic până când untul s-a topit complet și compoziția e fierbinte la atingere sau măsoară 60 de grade Celsius. Adăugăm ouăle pe rând și amestecăm până când compoziția devine omogenă. Luăm bolul de pe baia de aburi și adăugăm imediat o linguriță și jumătate de bicarbonat de sodiu și omogenizăm. Lăsăm compoziția să se răcească la temperatura camerei și adăugăm treptat sarea și făina trecute printr-o sită. Încorporăm făina treptat și formăm un aluat moale și lipicios. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și răsturnăm aluatul pe ea pentru a-l frământa mai bine. Deși aluatul este foarte lipicios, nu adăugăm în plus mai multă făină. Înfoliem aluatul și îl vom da la frigider pentru minim 2 ore. Între timp vom pregăti crema cu care vom umple tortul. Pentru aceasta avem nevoie de 500 de ml de smântână fermentată, 150 de grame de cremă de brânză, 150 de grame de mascarpone, 200 de ml de smântână pentru frișcă cu 36% grăsime, între 150-200 grame de zahăr pudră, o linguriță de coajă rasă de portocală și o linguriță de extract de vanilie. Punem într-un castronel încăpător smântâna fermentată, adăugăm crema de brânză, crema mascarpone, smântâna pentru frișcă cu 36% grăsime și zahărul pudră și le batem la viteză medie până obținem o cremă fină și fermă care să-și mențină forma. Adăugăm o linguriță de extract de vanilie sau un pliculeț de zahăr vanilat și o linguriță de coajă rasă de portocală și mai batem pentru câteva secunde, doar atât încât să le încorporăm. Amestecăm puțin cu o spatulă și dăm crema la frigider până în momentul în care o vom folosi. În continuare vom pregăti inserția de zmeură. Pentru aceasta avem nevoie de 300 de grame de zmeură, eu am folosit congelată, dar puteți să folosiți și proaspătă, 30 de grame de zahăr sau miere de albine, o lingură de amidon de porumb, 10 ml de suc proaspăt de lămâie și 30 de ml de apă rece. Zdrobim zmeura cu o furculiță și o punem într-o crăticioară împreună cu zahărul și sucul proaspăt de lămâie. Gătim la foc mediu, amestecând ocazional până când se va topi zahărul. Într-un castronel dizolvăm amidonul în apă rece și îl turnăm în fir subțire peste zmeură, amestecând continuu ca să nu se formeze cocoloașe. Continuăm să gătim aproximativ 2 minute până când compoziția se îngroașă și devine lucioasă. Pentru o textură mai fină, vom trece compoziția printr-o sită pentru a elimina sâmburii. Lăsăm compoziția să ajungă la temperatura camerei, apoi o vom pune într-un poș și o dăm la frigider.
Revenim la aluatul pentru foi pe care l-am lăsat la frigider. După ce au expirat cele 2 ore, îl scoatem din folie și îl împărțim în 12 părți egale. Cântărim fiecare bucată în parte și formăm mingiuțe de aceeași mărime. Luăm câte o bucată de aluat și o întindem pe o hârtie de copt pudrată cu puțină făină, într-o foaie subțire de aproximativ 1 mm grosime. După ce am întins-o suficient, o înțepăm cu o furculiță sau cu o formă de tipul acesta ca să nu se umfle la cuptor. Decupăm cu ajutorul unui inel discuri de 18 cm diametru. Mărginile de la foi le vom îndepărta puțin și le vom coace împreună cu foaia. Acestea le vom mărunți la final și le vom folosi la decorul tortului. Coacem foile la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 6 minute sau până când s-au rumenit frumos. Între timp vom pregăti în același mod următoarea foaie, dar stăm cu ochii pe cuptor. Procedăm în modul acesta până când vom coace toate foile. După ce coacem foile, le lăsăm să se răcească pe hârtia de copt pentru că sunt foarte fragile și se rup foarte ușor. Înainte să începem asamblarea tortului, vom da deoparte 150 de grame de cremă pe care o vom folosi pentru acoperirea și decorarea tortului. Când avem totul pregătit, iar foile s-au răcit complet, putem să trecem la asamblarea tortului. Punem puțină cremă pe platou, apoi o foaie de tort. Vom face straturi de blat, peste care vom pune 2 linguri de cremă. Dacă vreți să cântăriți, fiecare strat de cremă va trebui să aibă 90 de grame. Vom avea 12 foi și 11 straturi de cremă. Peste fiecare strat de cremă punem nucă măcinată pe care o vom alterna cu inserția de zmeură. Dacă nu vă place nuca sau inserția de zmeură, puteți să renunțați la ele. Continuăm cu a doua foaie, peste care vom pune din nou 2 linguri de cremă. Nivelăm crema cu o spatulă, iar de data asta vom pune în spirală inserția rece de zmeură pe care am pregătit-o mai devreme. Inserția de zmeură o puteți înlocui cu o inserție din fructe de pădure, cu vișine din compot, zmeură proaspătă sau afine. Oricare variantă veți alege, veți obține un tort delicios. Continuăm în modul acesta, alternând straturile din foi cu miere, cu crema de smântână, nuci măcinate și inserția de zmeură, până când vom termina toate foile cu miere. Nivelăm mărginile și acoperim tortul cu un strat subțire de cremă. Căptușim tortul cu folie de acetat sau hârtie de copt, apoi îl punem într-un inel. Acoperim tortul cu folie alimentară și îl vom da la frigider pentru minim 10 ore. Ideal este să-l lăsăm peste noapte. Între timp vom mărunți mărginile rămase de la blaturi cu un blender. Dacă nu aveți blender, le puteți pune într-o pungă mai groasă și le sfărâmați cu un sucitor. A doua zi scoatem tortul de la frigider și înlăturăm inelul și folia de acetat sau hârtia de copt în cazul meu. Înainte de a îmbrăca tortul cu blatul mărunțit, îl vom finisa cu un strat subțire de cremă. Astfel se va lipi mult mai ușor blatul mărunțit. Îmbrăcăm tortul cu blatul mărunțit, ajutându-ne de o spatulă și îl decorăm după preferință cu fructe proaspete. Eu am folosit pentru decor zmeură, afine și semințe de rodie. De asemenea, am folosit și câteva frunzulițe de mentă. Înainte de a așeza fructele, am pus pe marginea tortului puțină cremă de smântână. Astfel, fructele se vor așeza mult mai frumos și nu vor mai cădea de pe tort. Dragii mei, tortul medovic este gata și se poate servi. Arată absolut minunat și este super delicios. Crema acrișoară cu inserția de zmeură echilibrează foile dulci de miere.
Cred că este tortul perfect pentru orice ocazie, fie de sărbători, fie de zi onomastică sau pur și simplu pentru a ne răsfăța familia. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag!